Haideți să vă explic cum testăm mașina noastră de echilibrat de la Arena Wheels, dacă e în parametri ok de funcționare sau nu. Luăm o roată absolut nouă, originală Audi, montată și echilibrată de fabrică cu plombi originali, după cum se poate vedea. Roata este originală Audi. Dacă ne dă un rezultat ok, cum este cel de față, înseamnă că mașina noastră de echilibrat funcționează la fel în parametri ca cea de fabrică. Pentru reconfirmare putem să punem și a doua și a treia roată, dar vă spun că nu e nevoie, pentru că facem astfel de teste periodic. Haideți să vă explic și vouă cum puteți verifica mașinile de echilibrat de la vulcanizări. După ce v-a fost echilibrată o roată sau tot setul, rugați pe băiatul care vi l-a echilibrat să vă pună o roată pe mașina de echilibrat de alături. Dacă rezultatele sunt identice, ok, înseamnă că ambele mașini de echilibrat funcționează în parametri ok. De obicei, vulcanizările mai mari au 2 sau 3 sau chiar mai multe mașini de echilibrat. Eu sunt Dan de la Arena Wheels și vă doresc drumuri cât mai plăcute și fără vibrații în volan. Pentru tricks-uri de genul ăsta, nu uitați să dați un follow și o distribuire ca să vadă și alții.